Inteligența artificială ia cu asalt toate industriile și dă naștere unor noi industrii. Deepfake-urile câștigă din ce în ce mai multă popularitate pe internet. Aceste clipuri nu sunt noi, însă cu ajutorul AI este mult mai ușor să fie produse. De exemplu, cine și-ar fi imaginat că Socrate va vorbi vreodată cu Bill Gates? Dialog și imagini generate în totalitate de AI. Sau că actorii din Matrix vor face reclamă la Gucci. As the great philosopher Plato once said, the measure of a man is what he does with power. I agree. But Ctesias, do we not risk becoming over-reliant on this AI, losing our own ability to think critically and independently? Uh-huh. Does not the essence of heuristic learning lie in the struggle to find solutions, much like how a moth must break free from its cocoon to strengthen its wings? Will AI not rob students of this essential struggle? Any technology will have potential risks and limitations. You know, in my time, there was a guy who sold phones, but he rarely let his own children use them, which shows that everything has two sides. Don't think you are Balenciaga. No, you are Gucci. Why do my eyes hurt? You never use them with the Gucci glasses. Da, bun, aceste videoclipuri, în afara faptului că sunt deepfake și pot deveni periculoase, sunt funny, sunt chiar amuzante, multe dintre ele. Clipurile, imaginile, am văzut acum interzisele imagini cu Papa Francisc, da, îmbrăcat în diverse articole vestimentare mult mai moderne și mai, știu, în trend față de ce poartă el de obicei. N-am văzut pe Vladimir Putin, am văzut pe Regele Charles, de poliție. L-am văzut pe Trump arestat sau fugind de poliție, l-am văzut pe Trump într-o luptă cu Joe Biden. Cea mai recentă, da, competitorul lui Tayyip Erdogan la președinția Turciei, a fost deepfake-uit, da, așa se plânge că a fost un linșaj media, diverse videoclipuri cu el în care, în fine, făcea diverse. Și Erdogan l-ar fi folosit în alianță cu Rusia ca să-i reducă credibilitatea în alegeri, da, asta e cea mai recentă pe care pot să ți-o zic și importantă. Da, Chiuluș Daroglu, care ar fi fost foarte aproape de a câștiga, cel puțin în sondajele anterioare, bineînțeles și acum păstrează o șansă, merg în turul 2 cei doi contracandidați, Erdogan și Chiuluș Daroglu. Totuși, odată cu voturile din diaspora, Erdogan, de 21 de ani președinte al Turciei, este un pic în față cu câteva procente. Vom vedea ce se întâmplă în turul 2. Într-adevăr, aici începe să devină periculos, pentru că dacă ne amuzăm la anumite imagini generate de AI, deepfake-urile pe care le menționăm noi aici, altele pot aduce, știu eu, pot aduce o situație mult mai tensionată, poți pierde alegeri, poftim, poți influența opinia publică, poți influența votanții, poți influența până la urmă clienții, cumpărătorii, consumul, adică poți influența o grămadă de lucruri, poți aduce multe minusuri unor personalități sau unor companii pentru folosind acest sistem AI pentru a deepfake-ui anumite filmări. Tocmai de aia se vorbește despre o reglementare la nivel global, da, tocmai de aia a zis Elon Musk să pună pe hold inteligența artificială și a creat grupulețul lui, da, și cred că multă lume s-a prins totuși că acestea sunt niște deepfake-uri. Într-adevăr, o anumită categorie de oameni sau câțiva oameni nu se prind, dar în mare parte, la nivelul la care e acum tehnologia, te prinzi. Bun, hai să vedem. Bun, bine, acum că te prinzi sau că nu te prinzi, trebuie să privim în viitor. Și tocmai de-aia avem diverse inițiative. Europa vrea o reglementare, a semnat deja în 11 mai, a aprobat un draft de lege, va exista un vot în iunie, vom vedea ce se va întâmpla, dacă se va aproba sau nu, sau dacă se va aproba în forma inițială. Google, pe de altă parte, a început să menționeze acolo unde are imagini legate de AI sau generate cu ajutorul AI, menționează, etichetează acele imagini
produs de AI, adică avem deja direcții clare. E clar că AI-ul nu e perfect și îți dau și un exemplu foarte recent, da, la un meci de fotbal, o dronă controlată cu AI, în loc să surprindă mingea de fotbal, da, care se plimba pe teren, i-a surprins capul chel al domnului din imagine, arbitrul, și nu a prins mingea, nu a prins momentul în sine, iată, se deplasează unde nu trebuie pentru că i-a confundat capul cu o minge. Seamănă într-un fel sau altul, dar dacă era om, AI își dădea seama. Nu suntem pregătiți, la momentul ăsta nu suntem pregătiți să lăsăm totul în seama AI-ului. Nu a existat și un alt arbitru pentru că echipa respectivă, echipa gazdă, a spus că n-a existat cameraman pentru că echipa gazdă nu a avut suficienți bani să mai angajeze și un cameraman și a lăsat doar un AI care a confundat mingea. De altfel de înțeles, poate era bine să cheme un arbitru care să nu semene cu o minge.